This leader, eu. Hai să dăm drumul. Trebuie să facem. Pe bune? Deci, pe bune? Cu ușă de aia mai mare să iei pe praf. De ce nu te-ai băgat? Ce-o merg așa e... Uite că ne cu cineva. Ce avem noi și... Google. Vedeți ce se întâmplă când ești Google? Când ești online? Deci, haideți să fim mai precauți. Țigani. Ce țigani. Ați văzut ce mi-a făcut? Țigani. M-am scos. Gata, boss. Nu mai trebuie nimic. Da! Dar să mișcă cam nașpa, nu știu cum... Uite, să mișcă mai bine, uite așa. Ce mai bine. Tum, tum. Coffee. Coffee. N-am șanse să ajung pe leaderboard. Ia zi, boss. Tot acasă, tot acasă. Dacă comentezi așa, ce să-ți fac? Să mai... Yeah. Aproape am făcut 2000. Wow. Mai încerc cu inței, dar știam mai micuci. Știam mai micuci, mă. Noi n-avem cum să... Cum așa? De ce? De ce? Și astăzi poate mai fac o serie de Minecraft. Așa. Și... Na. E meu. Tot ce e al aici e al meu. Uite, ne-a recuperat cam aproape toți din ce am avut. Da, ne-am recuperat tot din ăla. Gică! Nu, aolo! De ce? De ce? Nu știu ce s-a întâmplat așa ceva. Știi că să mai tac mai mult, dar nu știu ce. Asta.
Ceasul este 8 și 50. Și poate astăzi fac și un daily vlog. Daily vlog. Și poate și un challenge. Da. Sunt chiar răbușit. Că sărăcit nu mi-a trecut. Eu sărăcit nu ca voi. Voi stați... What? Nu se poate așa. Dacă vă spun că nu se poate, mă. Nu se poate, mă. Dacă vă spun că nu se poate, mă. Păi nu se poate, mă. Vă spun eu că nu se poate. Nu se poate, mă. E poate. Încercăm să venim în fața unui admirator de-al nostru. Pentru că noi băgăm speed. Asta se înseamnă că ne vine la finalul hărții? Da? Nu știam. Ce, mă? Eu țineam pe ăla și... Poate filmăm un clip cu Cristi astăzi. Da. Vă las canalul lui în descriere. Dacă vreți să intrați și la el. Să-i dați și voi acolo un like, ceva. Că aproape face 30 de abonați. Și de-abia am 4 abonați. Da. Și cam acesta a fost episodul. Nu uitați să lăsați un like și să vă abonați. Pa, pa!